toată viața am muncit pentru că am vrut să-mi ating visurile. Gabriela Crista este una dintre cele mai cunoscute și iubite prezentatoare de televiziune de la noi din țară. Pe lângă proiectele de care se ocupă pe micile ecrane, vedeta are și diverse colaborări în mediul online, acolo unde este foarte urmărită de internauți. Soția lui Tavi Clonda este foarte activă pe rețelele de socializare, unde își expune o mare parte din viață în fața celor care o îndrăgesc. De data aceasta, moderatoarea de la Antena Stars le-a povestit tuturor cum a fugit de acasă și a ajuns la munte, singură, fără soț. Gabriela Crista se bucură de mult succes în mediul online, nu doar pe micile ecrane. Proiectele vin pe bandă rulantă pentru cunoscuta prezentatoare de televiziune și nu stă rău deloc la capitolul finanțe. Pe lângă faima pe care o are, soția lui Tavi Clonda este foarte activă și pe rețelele de socializare, unde își pune viața pe tavă în fața internauților. Așa se face că bruneta le-a povestit tuturor că a fugit de acasă direct la munte. Vedeta TV a plecat singură la Bușteni, fără soț și fără cele două fiice, Victoria și Iris. Gabriela Crista a avut totuși companie. A mers la munte însoțită de echipa ei, având planuri mari în carieră. Cel mai probabil, moderatoarea de la Antena Star spune la cale un nou proiect, despre care a promis că o să vorbească în curând pe internet. V-am zis că astăzi am treabă și este ora mesei. Mergem să mâncăm, suntem cu toată echipa, dar nu pot să vă spun încă despre ce este vorba. Suntem la Bușteni. De ce suntem la Bușteni? Pentru că am vrut așa o formă de bucurie pe care vrem să vă oferim și vouă mai devreme sau mai târziu. În curând o să putem să deconspirăm lucrurile pe care le creăm cu atâta dragoste și cu pasiune pentru voi și sunt sigură că o să vă placă, a dezvăluit Gabriela Crista. Până atunci, fosta vedetă de la Canal D le-a mărturisit celor care o urmăresc că nu poate dezvălui prea multe detalii, însă nu s-a putut abține să nu le dea această veste. Rămâne de văzut ce pune la cale prezentatoarea TV. Vă las în video o fărâmă dulce din bucuria mea pentru un nou început. Încă nu pot să vă povestesc ce și cum, dar nu m-am putut abține să nu împărtășesc un strop cu voi, a continuat vedeta.